Tu, tată, ce ai plecat, să-ți fie rușine, căci tu, tată, nu mai ești. N-ai avut grijă de mine. Obișnuia să fie o familie frumoasă, 3 copii ce stăteau cu drag la masă, o mamă harnică, bucătăreasă, cu un tată ce era mai puțin de casă. Așa începe povestea a 3 frați fără tată, doar de mamă alinați, mama, 2 surori și un frate, dar din păcate dorul peste ei se abate. E povestea scrisă de sora mijlocie, ce durerea din suflet nu o spune, ci o scrie. Avea un chin, dar și o alinare, un dor în suflet ce era atât de mare, fiindcă ei de mult privesc înspre zare. Poate se întoarce tatălor, pleca peste hotare, dar din păcate până acum n-a mai venit. De atunci doar durere și dor ei au simțit. Mămicuța lor cea scumpă, cu un suflet sfărâmat, a început și ea să plângă, dar totuși a încercat să-l aducă înapoi lângă lui copii. Se gândea la ei să nu ducă dorul unei familii, dar nu a putut, așa că a început să muncească pe copiii ei, cumva ca să îi crească, ca de atunci le-a fost și mamă și tată. I-a crescut și a învățat ce înseamnă aia soartă. I-a crescut de mici, dar ei aveau același dor, dar se mai alina când o vedeau pe mama lor. A avut așa cum a putut grijă de ei, s-a asigurat ca nu cumva să ajungă derbedei. S-a luptat cu greu, mereu cu viața, la copiii ei ca să le zâmbească mereu fața. Acum sunt mari și sunt frumoși, 3 adolescenți puternici și sănătoși.